Ce faci? Filmez? N-ai de lucru. Să se audă și greierii. Opri filmatul, că m-am enervat. De ce? Opri mă la unde? Stai, să filmezi așa peisajul tău. Ce peisaj, mă? Și să-mi filmez și eu lucru de ieri ce am făcut căpchițele. Sau cesele. Un fel de căpchiță, știi? Tot este Emil Boc. Stai că eu nu prins. Emil Boc... Nu prins mușuroaie. Emil Boc miciuță, tu ești grande. Emil Boc în faza a doua. Ce dracu? Gata, atât ai tăi, nu mai merge. Păi ești până în capăt. Și trebuie să o ascult, că nu. Nu, stai să-ți iau și cum ascuțăști. Du-te, dai pace. Vai. Bun. Și apoi bagă-mă pe YouTube, că apoi nu mai ia nimeni la cusit. Nu te bag pe YouTube, numai pe Facebook. Faci reclamă, mergi și cosim pe zi. Facem bani. Să trăim. E vrea cu iarbă, să nu vrea cosești. Bune. Dai mă, prea prostia.